aici. Ne reîntâlnim pentru a 6-a ediție de film de Cannes Bucarest. E un eveniment care a crescut atât de mult încât festivitatea lui de deschidere îmi dă emoții. Îmi pare bine să avem alături de noi în seara asta foarte mulți oaspeți de seamă și dați-mi voie înainte de orice altceva să salut prezența în sală a excelenței sale ambasadorul Franței la București, domnul François Santer. A Ministrului Culturii și Cultelor, domnul Ionuț Vulpescu, bună seara. Și a alteței sale regale, Principele Lat al României. Vreau să vă mai spun câteva cuvinte despre festival, dar nu înainte de a da cuvântul oaspeților noștri și să rog mai întâi pe domnul ambasador să ne spună. Votre Altesse Royale, Monsieur le Ministre, Mesdames et Messieurs, buonasera. C'est un honneur pour moi et un plaisir d'être avec vous. Eu sunt foarte onorat să fi cu dumneavoastră diseară. Dès l'origine du festival, l'ambassade de France et l'Institut français ont été naturellement les partenaires et un soutien fort des films de Cannes à Bucarest. Și aș vrea în particular să mulțumesc domnule realizator, Cristian Mugiu. Cristian Mugiu este un peisaj cinematographic, una persoană foarte importantă și este festival acum un eveniment artistic și profesional foarte recunoscut. Le film de Cannes à Bucarest, c'est aujourd'hui un label remarqué, apprécié et bientôt imité dans les réseaux cinéphiles du monde entier. Există prospectivele în Franța, Bruxelles, Roma, Geneva, dar filmele de Cannes à Bucarest a fost primul concept. Voici donc une vitrine pour les plus belles initiatives culturelles roumaines et internationales. C'est surtout une magnifique occasion de célébrer ensemble, durant une semaine, le 7e art dans toute sa diversité. Les films présentés, les invités prestigieux, et je voudrais saluer Madame Berco, représente pentru a plonja direct în actualitatea noului val care ne-a adus atâtea satisfacții și a pus România pe harta europeană a filmului. În 2007, Cristian Mugiu aducea primul val d'or din istorie pentru lungmetraj. Îl felicit pe Cristian Mugiu pentru această idee de a aduce filmele de la Cannes la București. Pentru cei care cred în cinema paradiso, pentru cei care cred în filmul de altă și că România are ceva de oferit în acest domeniu, este o inițiativă extraordinară. Susținător are ediția 6 a acestui festival, dar cifra 7 e cifra perfecțiunilor. Ministerul Culturii, dacă vom fi sănătoși, și o susține și la anul această idee. Și cine știe, poate din nou ne vom bucura de un premiu la Cannes. Înainte să trecem la evenimentul acestei seri, la filmul pe care îl prezentăm în deschidere, aș vrea să facem un foarte scurt intermezzo. Am promis la începutul de film de Cannes Bucarest că vom aduce aici tot ce e mai interesant și mai important și mai actual în film. Anul ăsta reușim, pe lângă filmul de Palme d'Or, să aducem și câștigătorul de la Veneția și câștigătorul de la Berlin. Vrem să facem o seară specială cu aceste filme. Însă acum vă propun un excurs într-un cu totul altfel de film, ca să ne descrețim un pic. Funcția durează 2 minute, după care reluăm ceremonia oficială a acestei seri cu filmul pe care îl vom prezenta în curând.
is breaking, my makeup may be flaking, but my smile still stays on. Alături de noi în seara asta pentru deschiderea și prezentarea acestui film, dar deopotrivă și pentru un Q&A la care vă invit să rămâneți alături de film, doamna Emmanuel Berco. Sera ici aussi pour le Q&A, donc où on vous attend. Bonsoir. Bon, écoutez, moi cette année à Cannes, ça a été tellement incroyable que ça reste un petit peu irréel pour moi. Donc je vous remercie de m'offrir de revivre ça ce soir, finalement, de façon plus tranquille. Et effectivement, je ne connaissais pas... Oui, je vais anul acesta la Cannes a fost pentru mine incredibil, ireal și vă mulțumesc că îmi permiteți să retrăiesc asta. Oui, en fait, avant que j'ai la chance qu'on m'invite à venir ici ce soir, je ne connaissais pas l'existence de ce festival. Înainte să fiu invitată la festival, sau ocazia să fiu invitată la festival, nu cunoșteam acest festival, nu știam că există. Et Monsieur l'ambassadeur le rappelait, mais visiblement c'est une initiative qui fait des petits, mais je trouve que c'est une idée magnifique, parce que pourquoi il n'y a qu'à Cannes qu'on pourrait voir tous ces films en même temps. Donc voilà, moi il me semble que Cannes c'est l'opportunité d'avoir une photographie du cinéma mondial comme ça chaque année. Et je suis heureuse pour vous que ça, grâce à Christian, ça vienne jusqu'à Bucarest. Așa cum reamintea domnul ambasador, de fapt acest festival nu e o inițiativă singulară și a fost un model pentru altele și până la urmă te întrebi, da, de ce numai la Cannes să vezi toate aceste filme. Și apoi, referitor la Cannes, aș spune că e un festival care îți dă o imagine extrem de bună a cinemaului mondial la un moment dat. Voilà. Je serai là après pour ceux qui ont envie qu'on échange après le film que vous allez voir maintenant. Donc je vous dis à tout à l'heure. Am să fiu aici pentru cei care vor să mai discutăm după proiecție, așa că vă spun pe curând. Eh ben garde-le, y a pas de problème. De toute façon, bonne chose parce que c'est un boulet pour tout le monde ce gosse. Balance le rando. C'est la dernière fois que tu me vois. Ça fait 3 fois en 4 mois que tu viens dans ce bureau, je peux pas dire que ça me fasse très plaisir de te voir. Oh, m'en va, je parle pas aux faibles. C'est dans les foyers qu'il a pris le mauvais pli. Vă mulțumesc frumos că ați venit. În primul rând, o să vă rog să vă prezentați succint, dacă se poate, și să ne povestiți cam care a fost cea mai mare provocare în realizarea scurtmetrajului pe care l-ați făcut și care a fost proiectat în cadrul Romanian Shortwaves. Mai succint decât mă cheamă Bogdan Teodoroteanu. Cea mai mare provocare. Cea mai mare provocare a fost că e al treilea film al meu și prima oară când lucrez ca un scenariu scris al cineva. Și bineînțeles că sunt mai multe feluri în care pot să abordez un scenariu și în cazul ăsta mi-am propus să rămân cât mai aproape de el și să-l fac așa de meșteșugărește, se poate. Și a fost relativ frustrant să nu pot să mă ating de nimic în scenariul ăla, să nu pot să schimb lucruri. E și provocare, uite, pentru că nu o să mai repet. Dar probabil că asta a fost cea mai mare provocare, să reușesc să mă pun în rolul unui regizor care execută un scenariu scris al cineva. Văd filmele la cinema alături de spectatori și asta e o experiență foarte utilă pentru formarea mea. Și am ocazia să vorbesc cu oameni care l-au văzut de asemenea în cinema și are o experiență foarte utilă. Ce se întâmplă strict din punct de vedere al industriei, cine le vede, ce se întâmplă cu ele, habar n-am.
Eu sunt bucuros că le văd într-o sală de cinema. Numele lui Andreea Bărțun. E primul film pe care l-am făcut din poziția de regizor, după foarte multe frici. E filmat în Alexandria, în orașul în care vin, e filmat în casa unchiului meu, cu un buget foarte mic. Bugetul nu a fost o provocare, însă cred că cea mai mare provocare a fost aceea de a încerca să mă supun unor autolimitări. Vreau să fac un film fără dialog, vreau să fac un film cu 2 personaje și da, în Alexandria să încerc să transmit ceva din ce reprezintă orașul ăla pentru mine. Așa că probabil asta. Numai că a fost foarte... Adică provocarea a existat numai până în momentul în care am început repetițiile cu cei și a fost foarte ok, pentru că bine, pe Nicoleta o știam de multă vreme, iar pe Rareș, cu Rareș am făcut și mai doilea film. Deci, da. A fost mai ușor decât m-aș fi așteptat din punct de vedere producție. Și cel de-al doilea film, într-un fel, reprezintă un exemplu în sensul ăsta, chiar dacă el a primit o minimă finanțare din partea Canon. Dar cred că atâta timp cât îți construiești povestea și pornind de la limitările astea, adică eu știam foarte clar ce voi putea să investesc în el și ce nu. Drept urmare, n-a fost un compromis pe care a trebuit să-l fac. Niciun moment. Pentru că am știut care sunt granițele în care pot lucra, de fapt. În privința aparaturii, cred că, așa cum am încercat și la primul, se pot obține bartere. Am lucrat cu cei de la F64, care au fost mai mult decât happy să-mi ofere o cameră, un C100. În schimbul ăsta m-am dus și am ținut un soi de curs de storytelling, a fost pentru plăcere pentru mine, adică poate să nu coste treaba asta. Și cred că e important să întrebi și să ceri și să vezi dacă se poate. Următorul film pe care sper să-l fac acum, în toamnă, o să fie din nou o producție independentă, cu prieteni, ca să-l citesc pe Bogdan. În mai însă, da, voi filma un alt scurtmetraj care o să fie cu sau fără bani de la CNC, depinde. N-am aplicat încă, însă o să fie produs de Icon și o să aibă în spate, într-adevăr, un heavy production. Așa. Mă numesc Anton Groves și cea mai mare provocare la filmul meu, aș zice, a fost să fac ideea înțeleasă, adică să facă să înțeleagă ideea care a fost o premiză destul de complicat, un fel de paradox între imagini și sunet. Și asta a fost cea mai mare, cred că, provocare, ca să transmit ideea și să reușesc ca oamenii să înțeleagă ideea în sine, de fapt. Eu sunt regizorul filmului de animație pe care l-ați văzut-o, Mulan. Și ca să răspund ca la școală la întrebare, cea mai mare provocare a mea la acest film a fost să lucrez pentru prima oară cu o echipă, în sensul că eu, ca autor de animație, mi-am făcut tot timpul filmele singur și de data asta am avut colaboratori, odată la nivel de lucru direct cu desenul, chiar dacă conceptul a fost al meu. Partea de decoruri a fost făcută de un alt artist, Nopper, este numele lui, și la fel sunetul, sound design-ul făcut de Tudor Petre și muzica făcută de Vlaicu Colcea au reprezentat componente care adunate împreună au dat un rezultat în linia mare pe care am setat-o eu, dar cu un rezultat pe care l-am anticipat că
se va întâmpla, nu neapărat cum s-a întâmplat. Adică am așteptat să văd care va fi rezultatul acestor lucruri și să sper că totuși într-un discurs unitar va fi. Și avea a 6-a ediție, festivalul ăsta e atât de bătrân încât pe vremea când ne-am apucat noi, Andrei Cățulescu era critic de cinema și acum îl prezentăm ca autor. Suntem că 6 ani. Sper să deschidem festivalul cu el. Îi mulțumesc că e în seara asta aici și mulțumesc că a fost de acord să-și prezinte nu doar filmul care a fost anul ăsta la Cannes. Doream să-l prezentăm pentru că e plăcerea noastră să prezentăm toate filmele românești care merg la Cannes în fiecare an. L-am rugat însă și va fi posibil să vedem toate filmele care constituie această primă trilogie a lui, din multe câte va face. Mai multe despre film cu Andrei Cățulescu la Ileana Bursan. E vorba de o trilogie de scurtmetraje realizată, așa cum spunea Cristian, de Andrei Cățulescu, fost critic de film. O să întrebăm mai târziu dacă revine, nu revine. E vorba de 3 filme și anume în ordinea în care ele s-au întâmplat și în ordinea cumva a narațiunii pe care o veți vedea desfășurându-se pe ecran. E vorba de Bad Penny, de Kowalski și de Ramona. Ramona a participat în Semaine de la Critic la Cannes, la Festivalul de Film de la Cannes, și a câștigat și un film, se cheamă un premiu Canal Plus. În sală se află Andrei Cățulescu și o parte din echipă și veți avea ocazia să vorbiți cu ei după vizionarea celor 3 scurtmetraje. Ți s-a părut ușa de intrare la Palatul Festivalului acum când o frecventezi în calitate de cineast și nu de critic? Un pic mai strânt, am să zic. Mai ușor înainte. Dar, da, a fost simpatic să merg la Cannes anul ăsta cu totul și cu totul altă postură. N-am visat-o, n-am gândit-o până acum. E o senzație foarte faină, să recunosc. Sunt emoționat. Mersi, Cristian. Am văzut, slavă Domnului, în toți anii ăștia, scurtmetraje absolut formidabile, care n-au avut parte decât de o proiecție, 2 într-un festival și pe nimeni n-a mai văzut. Avantajul uriaș este că lumea le vede, pentru că dacă ești într-un festival foarte mare, ți încerci și alții să-l vadă, dacă le place, ți-l iau și ei. Din câte festivalul a fost Ramona, cred că unul singur, și n-am să spun care e, l-a luat așa din principiu, domne, luăm, că... Adică așa am simțit eu, luăm pentru că a luat un premiu la Cannes. Restul, și mai ales, în special americanii, l-au spus, bună ziua, știm că ați făcut filmul ăla, dați-l să-l vedem. A trecut o lună, 2, ne-au scris înapoi, da, mi-a plăcut, îl luăm. Asta este marele avantaj. Faptul că lumea vorbește despre ele și faptul că automat ele prind viață, e un gen foarte ingrat care, așa cum știm, se vede numai în festivaluri, cu puțin noroc pe HBO, acum avem sigur și o platformă de filme online, ceea ce e minunat, dar marea minune, deși sunt scurte, le vezi pe ecran mare. Alături de mine este Cristi Mugiu, un regizor pe care voi deja cunoașteți foarte bine și pe care noi toți îl iubim. Am să-i dau cuvântul și sper că această întâlnire să fie un prilej extraordinar pentru tot ceea ce aveți voi de învățat pentru studenți și chiar și profesori. Vă mulțumesc mult, Cristi. O latură a festivalului pe care îl organizăm are întotdeauna în vedere un mic scop, dacă vreți, educativ. Ne interesează ca să creăm această întâlnire între oaspeții noștri care vin și bun. La cinema aseară erau spectatori, dar ceea ce au cel mai important este că acești oaspeți pe care le aducem cu destul de mare dificultate, îi se adresează gol. Și de aia sunt mulțumit de fiecare dată când sunteți prezenți la un eveniment de tipul ăsta. N-ați fost prezență număr foarte mare în întâlnirea de critică care a fost numită, mi-a părut rău. Probabil că dacă era la școală, a fost mai multă lume. Îmi pare bine că sunteți azi aici. Îmi pare bine că avem posibilitatea să
aducem încă un câștigător de Palme d'Or, cum a fost alternativ și acum 3 ani. Doar să vă îndemn să nu fiți primiți și să întrebați orice de întrebat pe ocazia asta bine la mulțumesc. Prima mea întrebare este legată de această, să spunem, dezvoltarea domniei sale de la echipă de montaj, trecând după aceea la scenarist și apoi la regizor. Și anume, în ce fel consideră că aceste lucruri să spunem, l-au structurat sau în ce fel se regăsesc ele în felul în care realizează filme astăzi, în calitate de regizor? C'est pas trop comment c'est une question, c'est une vaste, très vaste question. E o întrebare foarte amplă, nu știu de unde să încep să răspund. Mais comment ça la structurer D'abord, moi j'ai mis du temps à comprendre que ce que j'aimais c'était le cinéma et pas la littérature. Trebuie spus că mi-a luat ceva timp până să înțeleg că ce-mi plăcea mie era cinemaul și nu literatura. Même si mon père était cinéaste, scénariste, il était de l'obédience vraiment littéraire. Chiar dacă tatăl meu era cineast, scenarist, pot spune că avea înclinații mai mult literare. Que, en fait, moi, je m'aperçois d'une chose, c'est que quand je suis, avant d'être scénariste, je sais que quand je suis encore étudiant, même ado, je fais du super vite. Și dacă mă gândesc așa, îmi dau seama că încă înainte de a începe să scriu scenarii, pe vremea când eram student, făceam filme în super 8 mm. Et que je suis étudiant, je fais de la littérature et de la philo. Et un jour, à la faveur de vacances scolaires, je fais un stage au montage. Et c'est une révélation pour moi. Și eram student atunci la literatură și filozofie și s-a întâmplat ca pe perioada vacanței școlare să particip la un seminar de montaj. Și atunci am descoperit acest domeniu. Seminar. Non, c'est pas un séminaire, un stage. Un stage, je suis professionnel. Un stage profesionist. നടരാജൻ ദീപൻ വയസ്സ് 35 പെൺജാതി യാളിനി 24 വയസ്സ് മകൾ 9 വയസ്സ് കുടുംബത്തോടെ 6 മാസം മുതൽ സെത്തുപോയി ഇനി നിങ്ങൾ தான் இவியல் Avem în această seară un moment important în festival. E un festival care a pornit dintr-o idee comună pe care am avut-o acum 6 ani, într-o călătorie la Buenos Aires, pe care am făcut-o la invitația domnului Elie Fremont, delegatul general de la Buenos Aires, și acolo pe loc, văzând cum arată o săptămână de film european, curată de domnul Fremont, am avut ideea să facem una la fel în România, numai că să o botezăm cu ceva care am considerat că e mai puternic pentru publicul românesc, ca valoare, ca brand, ca semnificație. Și am decis atunci pe loc să încercăm, așa să vedem, încercăm aia cu degetul ce ar fi o săptămână de film de Cannes la București. Și am primit sprijinul domnului Fremont, care e delegatul general al festivalului. La prima ediție am făcut o prima ediție critică, în care conduceam aspeții pe care am primit eu cu mașina mea de mașinator la Plantul. Festivalul a crescut și astăzi festivalul de la Buenos Aires este numit după festivalul de la București și pe anul de Cannes. Și noi continuăm să primim girul și sprijinul festivalului de la Cannes pentru că promovăm ceva pe cale de dispariție și anume gustul în România pentru filme de cinema europene și în principal pentru filme care au primit această selecție la Cannes. În această seară, pentru introducerea filmului pe care urmează să-l vedeți, introducerea propriu-zisă a regizorului și a filmului va fi făcută de însăși delegatul general al festivalului de la Cannes, domnul Thierry Fremont, pe care îl invităm să le Bonsoir à tous. Je vais parler en français, même si quand je parle avec Christian, j'ai l'impression que je parle roumain. E nevoie de traducere din franceză în română?
D'abord pour dire le plaisir que j'ai d'être ici à Bucarest et d'être spécialement ici à Bucarest avec toute ce groupe de cinéastes roumains, Christian, Corneliu, Andrei, tous ceux que depuis quelques années on a appris à fréquenter au Festival de Cannes, parce que la Roumanie est devenue l'un des pays les plus importants de cinéma. Mă întorc la meseria de traducător, pe care am practicat-o acum multă vreme în urmă. Să bucur să fie aici. Vă vom vorbi în franceză, deși când e în București are senzația că mai vorbește în română. Și să bucură că în această seară e alături de noi, pentru că în ultimii ani o parte importantă dintre regizorii români au devenit obișnuiți ai Cannes-ului. Am menționat pe mine, pe Corneliu Bordovoi și pe Andrei, se referă la Andrei Ujic. Depuis 10 ans, 15 ans, les grands territoires du cinéma dans le monde, c'est le Mexique, la Corée du Sud, le territoire Israël, Liban, Palestine et la Roumanie. De 10-15 ani, în lumea festivalurilor, teritoriile importante din care au venit filmele în festivaluri sunt Mexicul, Coreea de Sud și zona Orientului Mijlociu cu Liban, Israel, Palestina și România. Et du coup, ça me rend très humble et très modeste d'être ici, dans ce pays où il y a tant, bon, évidemment une palme d'or, mais aussi avec Corneliu, quelqu'un qui a gagné la Caméra d'Or, et dont maintenant tous les festivaliers internationaux, les critiques, attendent le retour, les films, le retour pour Christian, j'espère, et puis cette année pour le film de Corneliu. Și se simte mândru că vine în această țară în care au plecat aceste filme așteptate în festivaluri și speră că această tradiție va continua și viitorul apropiat prin prisma festivalului de la Cannes, pentru mine, pentru Corneliu și pentru generația asta de regizori români. Je suis content d'être ici avec Corneliu pour dire l'admiration que moi-même, mais aussi tous les festivaliers de Cannes ont pour lui et je crois qu'on peut l'accueillir. Și mă bucur că sunt aici ca să vorbesc despre stima pe care eu personal și toți cei de la Festivalul de la Cannes avem pentru Corneliu Bordovoi, pe care îl putem acum începe. Merci beaucoup. Vă mulțumesc foarte mult că sunteți aici în seara asta. Este un proiect, mai plăceam să discutăm mai multe la final, dar e un proiect pe care l-am început. Am început să fac un documentar cu un prieten regizor și actor care va veni la final. Se numește Adrian Burcărescu. El a filmat, a început să filmeze acum 10 ani un film în care și juca și producea. Și obișnuia să filmeze câteva zile pe an și nu a terminat niciodată filmul. Și am zis la un moment dat, să încercăm să completăm împreună cumva. Și am început prin a încerca un tip de montaj între materialul care îl avea filmat el și după aia Adrian îmi povestea secvențele pe care nu le-a filmat, încercam să folosim alte elemente pentru a completa cumva filmul lui. Am montat asta și mi s-a părut foarte nereușit, n-a ieșit nimic, de fapt. Și dintr-un soi de disperare, eu știam legenda asta, că satul bunicilor lui se spune că străbunicul lui a încăpat o comoară înainte de venirea comuniștilor la putere. Și am zis, ok, mergem acolo, dar a fost o decizie de asta. Mergem acolo să căutăm comoara cu o echipă de filmare și am sunat pe cineva din Vaslui, care știam că are o firmă de detectoare și a venit cineva, acolo ne-am întâlnit cu acest personaj Cornel, care ajunge și am filmat. Și am căutat comoara și am filmat. După ce am văzut asta, au fost niște momente acolo pe care o să le vedeți aici în montajul ăsta, o să le vedeți după aia și în film, dar s-au întâmplat acum niște lucruri în curtea aia.
Și am decis după aia să fac o ficțiune. Evident, n-am găsit Comoara. Și am zis, băi, singura șansă e să facem un film de ficțiune în care să găsim ceva. Unul printre cei primii doi spectatori, să zic așa, care au văzut acest documentar pe care l-a făcut Corneliu, acel documentar despre... Acum tradui tu. A făcut acel documentar, ni l-a arătat mie și mi-am reieșit, am vorbit după film și până la urmă concluzia discuției este că e mai bine să fac o ficțiune. Și singurul meu merit este că pentru această proiecție, în această seară, l-am convins pe Corneliu să scoată din sertare acel documentar, să facă un montaj de 40 de minute din cele, nu știu, 2 sau 3 ori pe care le-am văzut noi și să le arate. Eu speram că aceste 40 de minute vor fi arătate unui public care va fi văzut deja filmul lui. E bine că n-ați văzut deja filmul și puteți să aveți ocazia să vedeți cum se transformă viața reală înregistrată în ficțiune. Aici e ceva mărișor. Și aici. Și aici. Și aici. În cazul ăsta eu zic să ne apucăm să săpăm. Eu cred că asta e o șansă pe care nu mai întâlnești niciodată în viață. Te rog eu frumos, numai să n orice sârmă, că mă doare capul. Nu de joacă, trebuie musai să le declarați. Că dacă vă prinde poliția, faceți pușcărie. Ne căutăm cu moară, nu înțelegi? Nu crezi, mă, că-ți dau una deja de unde te jos, mă. Ce zici, mă, că faci tu? atât de multă lume pentru o proiecție de filme mute, făcute acum 100 și ceva de ani. Eu observ că și acest festival contribuie la respectul pe care începem să-l avem pentru faptul că cinematograful nu consistă doar în filme făcute astăzi, ci are o întreagă istorie în spate. Îmi pare bine în această seară să putem prezenta acest program. E un spectacol unic pe care nu-l puteți vedea cu altă ocazie decât cu ocazia unui festival și asta foarte rar în afara Franței. Cred că a fost prezentat o singură dată în afara Franței. E un spectacol prezentat de un cinefil, în primul rând, de o persoană care este foarte influentă în cinematografia de astăzi, având două poziții care îl fac să fie deopotrivă important pentru filmele care se realizează astăzi în toată lumea, și anume cea de delegat general al Festivalului de la Cannes și în același timp are poziția de director al Cinematecii din Lyon. Cum probabil știți, Lyon e orașul inventatorilor oficiale cinematografului, Fulații Lumière, și în această calitate domnul Thierry Frémaux a avut posibilitatea să restaureze aproape 1000 și ceva de filme Lumière
Sunt filme de la începutul secolului, filme de 1 minut, 2. Eu am avut ocazia să văd acest spectacol când a început festivalul pe care îl organizează la Lumière, un festival foarte, foarte popular, în care se arată doar filme vechi și în care în sălile de cinema sunt oameni la 11 dimineața să vină să vadă filme din anii 50, 60, 70, pentru că au reușit să creeze și să-i duce un adevărat gust pentru cinema. În această seară vom vedea acest spectacol pe care domnul Fremol a pus la cale, și anume o proiecție construită din filmele Lumière restaurate, pe care le va comenta el însuși. What you're going to see is not something archaeological. It's not something it's forgotten, but it's not old. What I would like you to feel is that this cinema, which is the first cinema, the first films, is still alive and are still something connected to the creation today. So let me introduce in 5 minutes some stuff about the Lumière history, and then we'll watch the films. First of all, Lumière invented cinema. You live already, or? Okay. First of all, Lumière is the inventor of the cinematograph in 1895. And at that time, everyone on Earth wanted to invent something which would be able to animate images. So I must mention the name of Thomas Edison, Edward Muybridge, Jules Etienne Marais, Émile Reynaud, all the people around at the same time than Lumière who wanted also to invent what is called now cinema. And Lumière has been inspired by all these people. So it's not even coming from Lyon, the birthplace of cinema. I don't want to say Lumière wake up one morning saying, well, today I will invent something, I will call it cinema. At that time, at the end of the 19th century, a lot of people wanted to get something with the movement. And cinematograph means writing the movement. So the story started with the father. We have 2 brothers, Louis and Auguste, and there is a father, Antoine. And Antoine had a lot of money, and he met the machine of Thomas Edison in Paris in the summer 1894. The Edison machine was an individual machine and able to project image, but not on a big screen, but in a machine with an individual position. And you have to put money to get the image, America. And the father said, no, we have to take the image and to put it out of the machine and to put it on a big screen in a large audience to share something together. I go back to Lyon, my son will find out how to do it. Auguste started, Louis Lumière got it. We are in December 1894. In January, they go to New York, they buy film, 35mm, like today, which was George Eastman, and which was the measure of Thomas Edison kinetoscope. And in March, and that is the first step, in March, they had a meeting in Paris to present the machine, the cinematograph, writing the movement. And then a few days before they say, okay, unless just showing the machine, we have to show what it's used for. So let's make a movie. And they make a movie in front of their own factory in Lyon, which was called at the time Le Chemin Saint-Victor, which is called now La Rue du Premier Film. And they make the first film, which we're going to see, which is La Sortie des Usines Lumière. The workers, male and female, going out of the factory. And then they screened the film in March 1895, and it was a huge success. And then they did some films in the summer, just like to have fun with the new invention. And in the fall, in the autumn 1895, they went back to the father, saying, okay, we invented it, now what do we do? And this is the second step. The second step was that when the father said, let's make it, we are going to open cinema to the audience.
And they organized in Paris, in 28th of December 1895, the first screening with an audience, and which had to pay the ticket to watch the films. And that was the first cinema screening ever. The film is called Lumière. 10 years of cinema by Louis Lumière. And the first chapter is the beginning. So look at this film. This is the first official film. We are in Lyon. Supposedly we are in March 1895. And the workers go out of the factory. It's lunchtime. And they go to have lunch. It's around because the machine needed light. And we saw a bicycle, a dog. Nobody looks at the camera except when they do it, which is the proof that it was forbidden to do it. And all these people go out of the factory. It's 17 meters of film, 50 seconds. End of the movie, no horse, but a dog.